Aceasta este a doua generație a celui mai accesibil model din gama Rolls-Royce, Ghost. Mă rog, nu fix acest exemplar este cel mai accesibil, deoarece este o versiune lungă EWB, Extended Wheelbase, echipată complet. Preț unitate testată, 390.000 de euro plus taxe locale. A doua generație de Ghost a crescut atât de mult față de primul model, încât modelul standard este cu doar 2,3 cm mai scurt decât fostul model cu ampatament lung, iar actualul Extended Wheelbase este pur și simplu uriaș. Are 5,71 metri lungime, o lățime de 2,15 metri și un ampatament de aproape 3,5. Deși este cel mai mic model din gama actuală Rolls-Royce, Ghost a crescut deoarece folosește platforma din aluminiu a mărcii, în cea mai mică formă a sa, platformă folosită și de Cullinan și de Phantom. Da, Ghost nu mai este un Seria 7 în haine de lux. Deși motorul la origine este același de la fostul model, adică are aceleași origini de BMW, vorbim despre un V12 cu dublu turbo de 6,75 litri, cu 571 de cai și 850 de Nm. De acum este amplasat în spatele punții față pentru o distribuție ideală a maselor pe punți. Motorul transmite puterea tuturor celor 4 roți prin aceeași transmisie de origine ZF cu 8 trepte și face acest Ghost să accelereze de la 0 la 100 km/h în 4,8 secunde, în condițiile în care la gol cântărește 2,6 tone. Și desigur poți ridica și coborî garda la sol și manual, din butoane dedicate din interior. Dar înainte de a ajunge la aceste butoane trebuie să deschizi portierele, să te urci în mașină și să le închizi. Și de acum, toate portierele lui Ghost au închidere asistată electric, atât în spate cât și în față. Interiorul este în continuare pur și simplu incredibil din punct de vedere al luxului, al opulenței. Avem piele, aluminiu și metal și mult plastic negru lucios, care din fericire poate fi înlocuit cu inserții din materiale mult mai nobile. Avem o versiune nouă pentru sistemul de infotainment, care are la bază soluția tehnică BMW și pe lângă plafonul înstelat Starlight avem o operă de artă în dreptul pasagerului din dreapta, o altă constelație formată din numai puțin de 850 de stele. 152 de LED-uri amplasate în spatele panoului de aici stau aprinse de când deschizi mașina până o închizi la loc. În spate, în versiunea Extended Wheelbase, avem un lux desăvârșit. Scaunele individuale se pot transforma în șezlonguri și fiecare pasager are propriul sistem de infotainment, ascuns în spătarul fiecărui loc față. În cotiera dintre locuri avem modul de control pentru acesta, dar și o zonă specială cu sticlă și pahare Rolls-Royce pentru băuturi fine, dar și un frigider cu pahare de șampanie, dacă nu vrei să fii văzut în exterior când servești ceva. Poți să te izolezi complet cu perdeluțe negre, complet acționate electric. Cum se conduce noul Ghost? Cât de confortabil și cât de rapid este? E nevoie de un drum serios pentru a ne da seama de aceste lucruri. Gen un drum de la Budapesta la București. Iartă-mă că te întreb, dar ce faci cu paharul ăla? Da. Degeaba am pahar Rolls-Royce dintr-un cristal scump într-un Rolls-Royce Ghost dacă eu nu știu să beau ca un domn. Știi vorba aia, vezi să nu dai pe tine? Sistemul de suspensie se numește planar și ai practic amortizoare la amortizoare. Deci practic ai o suspensie la suspensie. O cameră video
amplasată aici, în parbriz, Da. citește drumul și până la 100 de km la oră pregătește suspensia în funcție de nivelările pe care le citește. Deci nu aș avea cum să dau pe mine. Azi îmi beau aminoacizii într-un Rolls-Royce prin Budapesta. Mâine mai bine nu ne mai gândim. Trebuie să merg din Otopeni în drumul taberei și după aia prin Berceni și înapoi. N-a zis nimeni că viața noastră e ușoară. Mă rog, nimeni din cine ne cunoaște, cu adevărat. Știi că au mai pus 100 de kilograme de materiale fonoabsorbante în mașina asta, astfel încât tu chiar să nu mai auzi niciun zgomot de la motor. Eu vreau să au motor. Și eu. Ar trebui să le scriem asta. Știi că dacă pornești mașina asta și stai în spate la portbagaj, tu nu știi de fapt că motorul e pornit? Că nu se aude. Simți așa doar niște căldură pe la eșapamente. Dar în afară de asta, n-ai de unde să știi. Nu știu să înghit frumos. Nu fac zgomot. Asta e problema cu mașina asta. Că este atât de rafinată în primele 10 Încât minute. îți scoate în evidență defectele. Deși nu sunt, adică Da, adică tu Meșil- dacă ai defecte de respirație sau Da. nu știi să înghiți ca la oraș sau da, dacă să aude tot. dacă ar trebui să însuflu nasul acum, cred că m-aș da jos, jur. Aoleu, jur. Că nu. N-aș vrea asta. Când eram eu mic Așa? și ieșeam la club, Da? prietenii mei care beau, Da. dădeau o șpagă la barman, la bodyguard și plecau cu paharul acasă. Ah, ok. Dar de ce? Pleci cu paharul, să mai bei pe drum până acasă. Acum, cred că ar fi șmecheria să mergi, să dai o șpagă, să intri cu paharele astea. Știi? Deci eu La club? Da, te duci la club, dai o șpagă, intri cu paharele astea, tu cu tovară și tăi că-s 4 și bei toată seara din asta. Bine mă, hai să ne întindem și noi la drum pe autostradă. Mai avem 149 până la Szeged. Pregătim bine. V12 biturbo, 6,75 litri, Ungaria, autostradă, 102,8 km la oră, viteză medie, consum 12,4. 201 km făcuți în 2 ore și 2 minute. Consumă cât GLB-ul tău. Adevărat. Adevărat grești. Nu mi-aduce aminte. Nu mi-aduce aminte. Da, și cred că fac cam tot atâția kilometri între alimentări. Da. Sincer, îmi vine să zic că la 130 și 140 nivelul de zgomot interior e ca la 60 în oraș. Dar ar fi o exagerare. E ușor crescut. Dar ce merită menționat este că mi se pare că nu aud zgomot de motor, aud doar zgomot de vânt și de rulare, nu? Indicatorul Power Reserve e tot timpul între 90 și 100. Doar așa, dacă zici că vrei să faci o depășire un pic, dar trebuie să ai grijă că dacă te scapi în accelerație, se ridică de bot și se duce. Mi-aș fi dorit ca volanul să fie puțin mai subțire. Îți jur. Mi-aș fi dorit să fie puțin mai subțire. Compensează faptul că acest selector al transmisiei este subțire.
Și foarte elegant poziționat aici. Și mă mai deranjează, știi ce? Că nu am un buton de auto pentru climatizare. Știi? Îmi place foarte tare că mi-au lăsat comenzile astea roșu-albastru, ca pe vremuri. Și îmi place și că am soft, mediu, high aici la viteza ventilatorului, dar știi? Nu ar fi fost tare să ai un buton de auto combinat cu butoanele astea analogice de roșu-albastru? Scrie pe listă acolo. Pun pe listă, nu? Ok. Păi gata, s-a terminat lista, e ușoară. Are doar 2 puncte la mine. La tine mai are ceva? Nu mai are. Cred oricum că și pe drumuri normale din România, nu autostrăzi, o să te simți la fel de izolat de lumea exterioară. Ai văzut ce înseamnă să fii român? Ai zis drumuri normale, nu autostrăzi. Adică de autostrăzile nu sunt drumuri normale. Nu ne mai facem bine niciodată, bă. A crescut consumul. Suntem la 13,1. Da. Am stat enorm în vamă 15 minute. Cred că de asta, da. Adevărat. Știi de ce vreau eu să ajung mai repede pe Valea Oltului? Nu? Pentru că mașina asta virează și cu spatele. Așa. Vreau să verific nivelul de dinamism Pe Valea Oltului. pe Valea Oltului, da. Cum? Că am înțeles că se merge bară la bară pe Valea Oltului cu 30 la oră și se stă. Păi, nu, sunt și porțiuni unde nu se stă. Am înțeles. Da, și mașina asta, pentru că reușește să vireze și cu spatele, în principiu ar trebui să aibă un dinamism crescut. Mai e până în locul ăla. A, mai e până la mici? Ți s-a făcut fomică? Nu simt. Cred și eu după 6 ore 33. Cred. A mai crescut consumul de când am părăsit autostrada, dar nu atât de mult încât să te sperie. S-a făcut doar 13,7. E doar cam 1,5 litru peste GLB-ul meu. Da, și diferența de preț. De la 71.000 de euro până la 390 plus TVA, taxe. E ceva. Vrei să spui ceva despre motorul ăsta? Zi repede că mă culc până la masă. Care motor oricum ni se pare nouă că ar fi trebuit să aibă puțin mai multă putere pentru banii ăștia. Nu? 230 de cai în plus, mai precis. Cam așa te gândeai tu, nu? Am înțeles. Așa pentru discuțiile cu prietenii, știi? Nu, pentru status. A, status. Deci eu n-aș suporta Da, să dau 450.000 de euro pe mașină da. și să vină unul cu un Audi RS6 și să-mi zică că n-am câți cai are el. Sau cu M5. Oricare din limuzinele astea. Da, pentru că practic nu ai ce să faci cu mult mai mulți cai pe mașina asta. Că Nu. noi suntem pe Valea Oltului, am fost Dar pe trebuie să autostradă. Nu-ți vine, mă, să mergi tare cu ea. Dar nu că n-ar ajuta ca e extra. N-ar ajuta Nu la ar nimic. ajuta cu nimic, dar trebuie să iei. A, pur și simplu Da, să iei. da, să păi- fii acolo pe talon. Păi cum? Trebuie să iei. Cum adică să... Da, înțeleg. Cum adică să aibă mai Da, mulți da, cai înțeleg. un Audi A6? Da, corect, așa Da? e. Da, A, înțeleg. știu că nu e așa, dar Da, sau mă, un dar E-Class. știi cum e, mă. La Rolls-Royce nici nu spuneau ăștia puterea până acum câțiva ani. Dar nu Îți contează. ziceau că e more than enough. Vezi, trebuia să o lase așa, e more than enough. Da, măcar să nu spună. Măcar să nu spun. Da. Bă, e suficientă puterea. Suficient. Nu vă mai zicem, mă. Nici noi nu vă zicem cât e. Lasă așa. E V12.
să simte când e pornit de la căldură. Deci când cobori din mașină, ai pus piciorul jos, vine așa o căldură pe sub mașină, te încinge, zici că stopește Adidașii. Serios. Pe mine, dacă m-ai legat la ochi și m-ai muta așa din Cullinan în Phantom și în Ghost, așa, Extended Wheelbase, generația asta, da. Nu prea aș ști să-ți spun care cum. Eu m-aș prinde imediat care e Phantom-ul. Care e cel mai subțire volan. Păi Dar în rest, arhitectura asta este comună pe toate cele 3 mașini. De data asta, Ghost nu mai este seria 7. Nu mai poate nimeni să vină la tine să zică ți-ai luat un BMW mai scump. Nu mai există așa ceva. Deci acum Rolls-Royce e Rolls-Royce și la 300.000, și la 400.000, și la 700.000. Adevărat. Nu? Da. Poți să fii mândru că ți-ai luat RR. Înainte de mici, trebuie să hrănim monstru de sub capotă, să știi. Bine, hai că stau la coadă. Noua formulă OMV Max Motion 100 Plus, îmbunătățită cu particule Active Flow, ajută la reducerea frecării din motor. Asta înseamnă consum redus, performanță mai bună și durată de viață a motorului prelungită. Ai făcut ce ai făcut și te-ai așezat pe locul din spate dreapta. Păi da, pentru că am vrut să văd ce vede cel care își cumpără mașina asta și călătorește mai mult în spate și o conduce câteodată. Știi că așa se zice, că îți cumperi Ghost standard dacă mai mult o conduci și mergi din când în când în spate și îți iei Ghost cu ampatament lung dacă mergi mai mult condus aici în spate și din când în când o conduci. Așa se zice. Și poziția de aici este simțitor mai înaltă decât cea de pe scaunele din față. Deși ai parte de același fotoliu super reglabil, super confortabil și ideea e că eu dacă stau aici mai sus, văd și tot bordul și văd Spirit of Ecstasy. Păi adică, de asta, de asta te-au pus acolo. Nu știu cât de mic ar trebui să fii ca să nu vezi statueta. Ar trebui să fii copilul ăluia care își cumpără mașina asta și care se joacă pe tablet acolo. Și oricum, altfel, jaluzelele astea, perdeluțele fac totul. Gata. Am o surpriză pentru tine. Oh. Mă. Bă, noi am ajuns, dar... Mă, să fii atent că a ocupat o bancă. Da. Gata. Asta a fost, nu? Putem să mergem. Vreau mirosul ăsta, îl vrea și gata. Ne-am hrănit cu mirosul, nu-i așa? Da. Hai, că totuși parcă nu putem să mâncăm Smalls on the Black Hill cu Rolls-Royce Ghost.
Vai, 817 km, 10 ore și 0 mici mai târziu am ajuns acasă. Și un singur lucru mai avem de spus. Mașina asta are grilă iluminată.